mulțumesc foarte mult că ne-ați primit acasă la dumneavoastră, unde e o casă foarte frumoasă. Și sunteți deja un om cu foarte multă experiență în a construi case din piatră și vreau să vă întreb, unde se potrivește o astfel de casă de piatră? O astfel de casă de piatră? O astfel de casă de piatră se potrivește oarecum cam peste tot. Depinde de starea omului, de starea zonei, arhitectura zonei, climatul zonei și de dorința foarte mare, pentru că trebuie să ai o dorință foarte mare să-ți dorești o casă de piatră. De să ce? înțelegi. Păi să înțelegi ce reprezintă practic o casă de piatră. Pentru că casa aia e încărcată de toată energia constructorului, practic, pentru că este o meserie care s-a uitat, vorbim de o meserie primară, care e de sute de ani și care nu toată lumea poate să o facă. Pentru că munca cu piatră este destul de grea, e istovitoare, e dificilă. Trebuie să o înțelegi și să ai o înțelegere cu piatra. Interesant. De ce credeți că există vorba asta cu urarea, cu vă dorim casă de piatră? Păi piatra. Gândește că piatra este un lucru neperisabil. E perenă. Adică ea nu își va modifica niciodată forma. Îmbătrânește frumos, nu? Îmbătrânește frumos și rămâne nemuritoare în stilul ei, ca și compoziție, ca și structură, ca și duritate, ca și viață pe pământ, adică vorbim de foarte multă energie în ea, de porii care îi deține, Gândiți-vă că aveți o casă de piatră naturală, zidită, nu placată, nu intervenită cu alte liante din Materiale actuale, din nu? materiale, ca și proveniență din materiale actuale. Dacă o piatră care are o dimensiune normală, 20 pe 30, are sute de pori, respiră. Gândiți-vă la materiale care sunt în perioada actuală, care sunt destul de Sigilante. Adică practic te videzi într-o casă. Nu mai respiri. Nu mai respiri. Dar cui s-ar potrivi o casă de genul acesta? Că dumneavoastră ați zis că îți trebuie așa, o dorință foarte mare să locuiești într-o casă de piatră. Dar ce înseamnă asta? Cum se traduce? Trebuie să ai o anumită personalitate sau o anumită viziune asupra vieții? Cred că e legată de viziunea asupra vieții, mai degrabă. Așa, care ar trebui să fie cum? Păi, ține legat strict de personalitatea omului, de educația omului și de stilul de viață care vrea să-l ducă, pentru că piatra nu este un artificiu al secolului, nu este o fiță. Este naturală, este organică, sunt multe de spus despre piatră. Să luăm exemplu casa mea, Da. să nu vorbim de alte case. Și a început să-mi pună întrebări, el fiind un inginer la bază. Dom'le, dar aveți pardoseala ventilată, dar e aerisită, aveți guri de aerisire, ce se întâmplă? Vorbim de o casă care este locuită de prieteni, unde îți rămâne un miros de parfum, de trabuc, de orice miros. Da. Dar care în 24 de ore acel miros nu mai era. Pentru că casa respiră. Și am explicat toate lucrurile astea, și de termoizolație, și de autenticitate, și absolut toate contextele de ce ar însemna o casă de piatră. Și a înțeles-o și... Adică vreți să spuneți că, într-un fel, o casă din piatră se potrivește în mai multe contexte, fie că vorbim de mare sau de munte, tocmai pentru că e foarte adaptabilă mediului, adică se integrează bine în mediul respectiv, îl lasă să respire, există un schimb interior-exterior? Păi există un schimb și interior și exterior. Haideți să luăm zona în care ne aflăm, în Dobrogea. Da. Gândiți-vă că aici totul sunt niște vânturi, sunt niște... Zona de umiditate e mult mai mare. Și avem și salinitate. Și salinitatea, care intervin asupra oricărui material nou.
Dar pietrei nu are ce să-i facă, decât că o face mai frumoasă vântul, ploaia și... De ce credeți că nu, de exemplu, în Dobrogea, da? Da. Pe malul mării, nu sunt mai multe case din piatră? De ce oamenii aleg să-și facă altfel de case? Și nu se gândesc la ceva care e, cum ziceați dumneavoastră înainte de interviu, de sute de ani. E o experiență de sute de ani. Păi oamenii își aleg alt gen de casă din simplu fapt al confortului, da? Să apese pe un buton să fie mai caldă, să apese pe un al doilea buton să fie mai rece înăuntru. Dar ei nu înțeleg că practic, făcându-și o casă de piatră, nu mai apasă pe buton și trăiesc destul de natural în casa pe care o au de împărțit sau de locuit sau de trăit în ea. Credeți că e vorba și de faptul că ei nu știu despre istoria locului? Adică sunt foarte mulți oameni, de exemplu, din București sau din alte zone ale țării, care vin aici, își fac case de vacanță, dar nu cercetează. O mică parte, înțeleg, arhitectura zonală și care ar fi trebuit să fie respectată și continuată, și o mare parte, din păcate, nu o înțeleg. Nu au legătură cu lucrurile naturale, gen piatră, acoperișurile care sunt din olană. Olana este o țiglă veche făcută de mâna omului, e o ceramică, practic, făcută de mâna omului. Ziceați că exista chiar o tradiție să fie făcute de către femei, nu? Păi înainte camelele o făceau. Da. Așa, cu piciorul și modelată cu mânuța. A, de acolo și forma? Și chiar forma de pe picior? degetelor, Da. dacă o studiați fiecare olană, o să vedeți că diferă mâinile Da. pe cahla de olană. Foarte interesant. Dar poate că oamenii ar zice că nu-și fac case din piatră pentru că nu mai găsesc meșteri. Este o criză și în acest context. Dar s-a pierdut datorită situațiilor noi care au apărut, mult mai ușoare. Deci, de ce aș ciopli o piatră jumătate de oră ca să fac o cheie de boltă sau, nu știu, un boiandruc din piatră, când aș putea să iau 3 BC-uri și să le lipesc cu adeziv care durează mult mai puțin. Credeți că e un factor economic la mijloc? Pentru care îi împinge pe oameni să se ducă către alte meserii și să nu se gândească să se facă, nu știu, meșter, zidar în piatră sau pietrar sau cum Doamnă, îi cu zice. munca cu piatră este mult mai dură și violentă decât celălalt regim de construcție. E dură și violentă, dar nu e și mai bine plătită? Este și mai bine plătită, dar ideea este că nu poți să faci 1 metru pătrat de piatră cât fac cei în BCA sau ceva de genul ăsta. Adică durează mai mult, te lovești, te enervezi, nu știu, apar situații. Piatra nu este controlată. Nu e o dimensiune controlată care o iei și o pui, o aplici. Trebuie să-i găsești poziția, fața. E un domino într-o zidărie de piatră. Deci trebuie să ai un ochi format, o mână formată și o constituție fizică formată. Practic nu mai trebuie să mergeți la sală. Nu știu dacă mai se gândea cineva pentru sală, ideea este că finalitatea contează mereu. Adică să fie terminat, să fie cioplită, așezată și să-i se dea o direcție frumoasă. Dar practic care ar fi durata de viață a unei case din piatră? Păi, e o întrebare destul de ușoară. Absolut toate construcțiile medievale sau tot ce reprezintă o construcție din piatră datează de secole în picioare. Ați avut ocazia cumva să construiți case din piatră și în alte zone ale țării, nu doar în Dobrogea? Da, chiar și în București, unde diferă arhitectura, unde diferă situația, clima. Și v-ați orientat către un alt tip de piatră față de ce alegeți aici? Nu, am ales tot piatra din Dobrogea, care e destul de savuroasă prin culoare, compoziție și sedimentul ei propriu. La sediment mă refer la corali. Da, aha. Așa. Am ales tot piatra din Dobrogea, care am dus-o acolo.
pentru că piatra de la munte nu mi se pare așa vie. Interesant. Cum adică nu vi se pare vie? E mai inertă sau cum? Nu, e mai dură, vizibil așa, practic. Gândește că este piatra aceea închisă la culoare vânătă sau, nu știu, se duce în Adică nu ar lăsa casa să respire la fel de bine? Nu, este mult mai dură ca și compoziție. Și atunci înseamnă că e mai greu de lucrat? Cea de aici este mai calcaroasă. Da, și respiră altfel. Dar ne întoarcem la client care și-a dorit o casă de piatră cu piatra din Dobrogea. Ați avut pe cineva ca un reper de la care să învățați partea asta mai artistică? Partea artistică, aici e mai mult de vorbit. Un domn mare mi-a zis, care este mare pentru mine, domnul Mihai Buculei. Vorbiți de sculptori. Da, mi-a zis, băi, tătare, să faci case unde vrei, cum le vezi, dar ideea este să-i respecti pe cei care au făcut înaintea ta. Și din fraza aia am cam înțeles totul. Deci dacă sunt în Dobrogea, nu trebuie să supăr Dobrogea. Dacă sunt la munte, nu trebuie să supăr muntele. Adică vorbim de zonele arhitecturale aici. Dacă sunt la București, nu trebuie să supăr Bucureștiul și mari arhitecți de acolo. Adică să respect ceea ce ei au făcut acolo în zona lor. În Sibiu, iar altă zonă și tot așa. Adică fiecare loc are povestea lui, ei. Și respectând povestea, mi-a zis că nu o să greșesc niciodată nimica. Nerespectându-i pe ceilalți din urmă, se strică situația. Și cam asta e. Și acum, cu zona din Dobrogea, ce să vă zic, e foarte ușor de gestionat. Noi, gardurile astea de piatră pe care noi le facem, cu înălțime joasă, până în 1,30 m, 1,40 m, cu coama aceea rotundă, portalele din piatră. Noi ne-am jucat, am copilărit pe aceste garduri. Casele astea din piatră, casa, să zicem, casa mea din piatră care am făcut-o. Noi am avut grajdurile la cai, când sunt tătar și am avut mereu cai din piatră. Casa principală era din piatră, anexa de bucătărie era din chirpici. Și a fost foarte ușor să mă mențin într-o poziție de arhitectură zonală, că am trăit aici. Practic o simțiți. Această arhitectură e în ADN. Este în ADN, vă dați seama, că gestionez și alte zone de arhitectură, oarecum, dar citindu-le și respectându-le. Dar cea de aici, din Dobrogea, e trăită destul de mult ca să pot să o gestionez aici, local, și să o și transmit cât pot. Vă mulțumesc foarte mult pentru acest interviu și vă doresc să mai aveți puterea să faceți multe case din piatră. Noi ținem steagul sus deocamdată și sperăm să mai găsim copii dornici să învețe acest meșteșug. Și dacă ar fi copii dornici, unde ar trebui să vă contacteze? Sau cum v-ar contacta? Aceea îi contactez eu, că îi văd eu. Pentru că trebuie să-i simt, să-i văd. Să văd o sălbăticie în ochi, să văd o situație. Nu e chiar așa ușor. De aceea ziceați că piatra e energie, nu? Da. Totul e legat de simțire până la urmă. Da. Piatra îți dă și ea atributul ei, îți dă energia ei, numai că tu trebuie să știi cum să o gestionezi și să îi redai viață, că practic îi redai o altă viață, o altă direcție, în care cineva se va bucura de ea, văzând-o zilnic, mângâind-o zilnic. Deci despre asta e vorba. Da, absolut. Despre o energie care se transmite. Vă mulțumesc foarte mult. Cu drag.